pe acest canal se mai împreună cu Darius. Și eu te sigur, stați un pic. Scuzați că am părut așa, dar m-am grăbit repede să rezolv un episod. Și astăzi să intrăm în două case de groază, să zicem, sau horror. Stați că nu știu ce are telefonul meu, dar nu focusează. Și dacă eu o să-l sunăm și pe Dani, este ceasul, acum că filmăm noi, 10 și 2 minute de dimineață. Eu și cu Darius suntem la 6 aici de dimineață pentru că am venit să mai vorbim cu niște băieți. Ok, să-mi dau gluga jos, pentru că nu vreau să mă agăs pe aici. Ok. Din câte știți, dacă ați văzut episodul celălalt, tot cu această casă, aoleu, nu am cum să intru. Ah, știi, piciorul am dat la geamul ăsta. Morți, mă, și... Ok, ce avem aici? شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك انا شفت الصفا ولهتك صرت بدمي ادمان شكلك من عالم ثاني انا والله Te găsim pe aici, poate ceva. Ok, avem un cior. Mi se pare că am avut un pașaport aici. A, știu pașaportul ăla. Ăla din armat. Știu. Nu mă dau trec să انا شفتك صدفة ولهتك صرت بدمي ادمان شكلك من عالم ثاني انا والله ضايع عنواني حبيتك انا بثواني بغيابك انا تعبان بغيابك انا تعبان. Nu sări, că nu mai sări pe geamul, sau să sări pe geamul ăla de față de aici. Taci, mă! شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك انا شفتك صدفة ولهتك Hai și în camerele ăla. دمي ادمان شكلك من عالم ثاني انا والله ضايع عنواني. Mă, ce mă, Darius? انا بثواني Hai că sări pe aici pe geamul dacă e mai mare. Bă, dracu! Bă, Darius, nu mai te grăbi! Vine... Cine dracu vine și ne mănâncă? Nu vine nimeni. والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك انا شفتك صدفة ولهتك صرت بدمي ادمان شكلك من عالم ثاني انا والله ضايع عنواني حبيتك انا بثواني بغيابك انا تعبان بغيابك انا تعبان. Ia încet. والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك انا شفتك صدفة ولهتك Mai avem încă una acolo شكلك من عالم și o să ținem vlogul acesta. Nu știu dacă o să ținem o oră și ceva. Mai am un proiect, vreau să fac o casă din stâlpi și din lemne. Aici vreau să tund iarba asta, să fac teren de fotbal. Nu știu. Abonați-vă și la canalul lui. Zic cum te cheamă, nu că da. Darius XX Temptation. Nu știu dacă mergem, dar tot azi vreau să mergem. Mergem azi, da, deci vreau să mai am încă 5 băieți și 2 fete. Că fetele are curaj și băieții fug. Așa, bun. Și ce să zic. Dar se sper că de la casa asta nu fugim. Cum să fug eu, bă, că Tu? am intrat eu cu Fabi. În casa la Nel ai zis, haide repede să ieșim. Bă, dar aici nu fug, am fost eu cu Fabi. Și nu de bă. Are niște... Intri primul. Eu am intrat primul acolo. Nu uite, ce faci fața aia așa? Ai venit cu acul, tot timpul. Ok. Nu știu cam ce să zic despre casa asta, eu cam n-aș mai intra în ea.
Și totuși mi-e frică să-mi cadă dracu ceva în cap. Bă, hai mă, că pentru abonații noștri intrăm. Intrăm, haide mă, vină încoa. Bă, lasă-l mă, vină încoa, hai că intrăm. Intrăm, investighem ce e și scriem înapoi, hai. Nu se aplică. Haide și îmi camera asta. Uite-mi pare că eu ies. Ieși și tu încet. Nu mai fă dracu gălăgie, că-i totuși e de dimineață. Nu știu ce dracu să zic. Na, totuși este o casă, casa asta e aici de când m-am mutat eu, de 50 de ani. 53 aproape. Aici stă prietenul nostru Florin, nu vreau să îi arătăm prea mult camera, aici Miruna, camera, casa, pentru că nu știu dacă o să se supere pe noi. Acum nu știu unde mergem. Darus aici, cavalerul nostru de oroare, care ne ajută la fiecare videoclip. Și dacă știți, el editează videoclipurile mele, el editează, el pune muzică pe fundal, el pune tot. Am făcut, deci nu știu, acum 2 ani am făcut unul din ăla cu parcurs. Nu știu câți ani aveam, acum am 11, aveam vreo 9 ani. Nu știu ce vreau să mai zic. Dar se mai merge și la casa aia care a bubuit o butelie. La casa aia de acolo. Acolo, ai crezut că acolo este un mur, are ca un fel de casă, te uiți, are o gaură aici. Are de-astea, cane, vinuri de-astea, am și eu o damigeană acolo. Damigeană, dar e goală. Merge? Dacă vreți ID-ul meu să vă dau diamante, o 500 de diamante free, îmi trimiteți mesaj pe Facebook, Nicolas Alexandru. Am o geacă maronie și cu o mască neagră, cu o căciulă albastră. Și o să vă dau diamante free. E cam goală aia, dar e goală și ești căzută. Nu știu. Avem aici iarba asta. Este cam mare. Și cred că o să mă duc să iau coasa și după ce o tai, o să vă arăt din nou cum arată tăiată. Și pe urmă, după astea 2 zile, că am auzit că o să plouă, dar tot facem videoclipuri, o să o dau cu erbicid. Că am luat erbicid și o să o dau cu erbicid. Dar până atunci, cred că o să o tai și pe asta de la Neadori și o dau la animale, la găini și la porci. Și ne vedem după ce tai ialba. Pa, pa! Mergem să luăm coasa. Da, uite și pe ăla acolo.
Bun, am găsit și coasa. Acum vor merge direct la poartă. Ne vedem direct de la poartă. Bun. Și o să ne apucăm de tăiat iarba. Dar nu vreau să... Bun, fraților, și după ce am tăiat iarba aici cu coasa și aici la vecinul, că mi-a zis să tai și lui. Bun, și am tăiat. Mergem îl chem pe un băiat și revenim. Mergem la băiatul ăla, îl chemăm. Și mai intrăm în casă. Mai intrăm la pasă. Dacă vă întrebați unde e Dani, Florin și Cristi, ăștia dorm până la 12-1. Și eu m-am dus la 1. Bine. Hai să mai mâncăm crocoduși din asta. Trebuie să vii să tai și iarba asta, că să o tai la Bă, porci. deci nu te cred, nu mai e Florin. A crescut așa dintr-o dată. Mamă, să vezi cum se face mare. Mamă, să vezi cum sare, cum merge. Ok. Dar ia uite, mă. Haide, focusează-o. Să-ți un pic. Singura ieși din coajea asta. Să-ți un pic. Trebuie să focuseze. Haide, băi, focusează. Crocodușii foarte mici.